Tsunamiul pe care îl cunoaștem și cel pe care nu îl cunoaștem când auzim cuvântul tsunami. Ne imaginăm valuri uriașe generate de cutremure submarine. Zeci de metri înălțime, orașe inundate, imagini devenite familiare, dar există un alt tip de val, mult mai rar și mult mai extrem. Valuri care nu au zeci de metri, ci sute. Nu sunt simple tsunamiuri. Sunt mega-tsunamiuri. Un mega-tsunami este un val extrem produs de o deplasare bruscă și masivă de apă. Diferența esențială față de tsunamiurile obișnuite stă în cauză. Nu mișcarea plăcilor tectonice este motorul principal, ci prăbușiri catastrofale, alunecări de teren, colapsuri vulcanice, mase uriașe de rocă sau gheață care cad violent într-un bazin de apă. În oceanul deschis, energia se distribuie pe suprafețe imense. În bazine înguste însă, lucrurile se schimbă radical. Când milioane de tone de rocă se prăbușesc în apă în câteva secunde, volumul dislocat este uriaș. Apa nu are unde să se disipe rapid. Este împinsă brutal în sus și lateral. Rezultatul poate depăși orice scară intuitivă. Cazul definitoriu Golful Lituia, Alaska în 1958. În Lituia Bay, Alaska, un cutremur puternic a destabilizat un versant montan. În câteva clipe, zeci de milioane de metri cub de rocă s-au prăbușit în golf. Impactul a generat un val de o violență aproape incredibilă. Urmele lăsate pe versanți indică o înălțime de run-up de aproximativ 524 de metri. Cea mai mare valoare măsurată vreodată pentru un val de acest tip. Un aspect important: mega-tsunamiurile sunt fenomene locale. Energia lor extremă se manifestă aproape de sursă, spre deosebire de tsunamiurile tectonice, care pot traversa oceane. Aceste valuri își pierd rapid intensitatea pe distanțe mari. Distrugerile sunt concentrate, dar devastatoare. Mai multe mecanisme pot declanșa astfel de valuri: alunecări masive de teren în fiorduri sau lacuri, colapsuri vulcanice, prăbușiri glaciare, chiar și impacturi cosmice. Elementul comun este același: o masă enormă care mută apa instantaneu. De ce sunt rare? Condițiile necesare sunt stricte. Volum foarte mare, viteză ridicată, geometrie favorabilă a bazinului. Majoritatea cutremurelor sau alunecărilor de teren nu întrunesc aceste criterii. De aici raritatea fenomenului. Ideea de val de sute de metri alimentează frecvent scenarii apocaliptice. În realitate, aceste înălțimi extreme apar aproape exclusiv lângă sursă. Nu vorbim despre valuri care traversează oceane păstrând astfel de dimensiuni, ci despre evenimente violente, limitate spațial. Megatsunamiurile arată cât de mult contează contextul fizic. Aceeași apă, aceleași legi ale naturii, rezultate radical diferite. Nu sunt fenomene frecvente, dar atunci când apar, depășesc orice comparație obișnuită.